județul Dolj desfășoară campanii informativ-educative cu privire la situațiile de urgență? Sigur că da. Este o componentă permanentă a activității noastre. Prin inspecția de prevenire, prin cadrele militare care au în atribuțiune de serviciu această activitate, Inspectoratul pentru Situații de Urgență desfășoară în mod permanent activități de informare preventivă. Unele dintre acestea se subsumează campaniilor de informare preventivă derulate la nivel național. Fie că este vorba despre campania Nu tremur la cutremur, dedicată modului de pregătire a populației pentru a face față unui eventual cutremur, fie că este vorba despre campaniile care au fost derulate și sunt în continuare derulate, foc, flăcările omoară copii, risc, renunță, improvizațiile sunt catastrofale, care sunt destinate conștientizării populației în vederea reducerii numărului de incendii și reducerii numărului de victime care rezultă în urma acestor incendii, din păcate. Sunt activități pe care le desfășurăm permanent, iar în anumite perioade de timp, în anumite perioade ale anului, aceste activități sunt oarecum intensificate. Unul dintre aceste prilejuri l-a constituit Săptămâna Protecției Civile. Săptămână în care au fost desfășurate foarte multe activități la nivel național și la nivel județean, cu accent pe categoriile vulnerabile, copii, persoane în vârstă, comunități expuse, locuri cu aglomerări de persoane, astfel încât mesajul acesta preventiv să ajungă către toți. Ceea ce am învățat și noi din desfășurarea acestor campanii de informare preventivă, acestor campanii de educare preventivă, este aceea că numai împreună cu oamenii, numai împreună cu cei cărora noi ne adresăm, putem să facem lucrurile să fie mai bune. Putem să ne asigurăm un mod de viață mai sigur pentru noi toți. Pentru că informațiile sunt disponibile. Informațiile sunt transmise oamenilor. Informațiile pot ajunge la fiecare dintre noi. Dar apoi aceste informații trebuie să se transforme în acțiuni, într-un mod de viață, într-un comportament preventiv al oamenilor, adaptat contextului și riscurilor cu care se confruntă fiecare comunitate în parte. Printr-un comportament preventiv putem fi, așa cum spune sloganul campaniei, împreună mai pregătiți? Cu siguranță. Este ceea ce ne dorim să facem și este ceea ce noi urmărim. Numai împreună cu oamenii, numai împreună cu cei în folosul cărora lucrăm, putem să ajungem la acel nivel de reziliență al comunității, al societății pe care ni-l dorim. Un nivel care să ne permită să facem față provocărilor și riscurilor cu care comunitatea noastră se confruntă, cu siguranță.